Mai nou, anul trecut, Republica Moldova deci a aderat la un program european mai mare, se numește E5P, unde, practic, este un fond de nivel european. Moldova contribuie acolo cu un anumit procent la acest fond și, în același timp, poate beneficia de proiecte de 10 de ori mai mari decât contribuția pe care o face. Și aceste proiecte, în mare parte, sunt dedicate proiectelor de eficiență energetică la nivel de clădiri publice, instituții publice, la nivel local. Un exemplu bun care a funcționat este în Ucraina și iată, de anul trecut Moldova beneficiază de acest program. Altfel, bun, există și alte programe, există suport din partea Uniunii Europene în sectorul energetic.